Salut, dragii mei, bine ați venit la un nou clip pe canalul meu. Da, astăzi e duminică, mai împic și e joi și am să filmez deasupra bradului ce am primit eu de Crăciun. Abia aștept. Da, sunt foarte, foarte încântată. Să știți că nu o să primesc dulciuri, cam deloc. Sau poate un mic pachetel acolo, pentru că nu-mi prea plac dulciurile. Îmi plac, dar nu așa mult și rămân doar dulap și da. Astăzi am să vă arăt cum să faceți un truc. Aveți nevoie de un balon și un pachet de chibrituri. Gol. Ok, umflăm balonul. Atâta ca să nu se spargă. Și să treacă asta. O să treacă prin balon aceste chibrituri. Da? Pur și simplu o să treacă prin balon. Este super, super simplu acest truc. Da, să arăt puțin, să fixez. Gata. Și uitați. L-am pus. Trebuia să mai fixez puțin. Că nu stătea bine. Vedeți? Este destul de vizibil pentru că este băgat în balon, da? Sper că vedeți. Și acum am să îl suflu. Gata. Să vă arăt cum să facem. Umflăm balonul. Nu prea mult ca să nu se spargă. Punem pachetul și împingem. Opa! Asta încerc din nou, scuzați-mă pentru asta. Sunt foarte atentă la Facebook acum. Așa, da? Și împingem. Așa, poate vă o să vedeți mai bine, vedeți? Așa, este. Și aici imagini, trebuie să mai fixăm puțin, de-aia trebuie să fiți mai atenți. Ar fi mai bine să aveți ceva mai mare ca să intre mai bine, înțelegeți că ăsta nu intră, că nici nu stă și balonul să fie mai moale. A meu e foarte tare materialul ăsta. Așa că uite. Pe spate nu-i arătați, da? Îi arătați așa, țineți-mă. Îi arătați, este vizibil și apoi îl țineți, dacă nu se vede, e foarte bine, îl țineți așa. Da? Pe mână. Dacă se vede, îl țineți așa, îl țineți așa și umflați. Și nu trebuie să țineți așa tare, trebuie să-l țineți moale așa. Ok, sper că v-a plăcut și acest video, să dați like, share, să vă abonați și dacă vreți, puteți să-mi lăsați de Crăciun sau nu, să-mi lăsați în comentarii, să-mi spuneți dacă de Crăciun o să faceți și ați primit voi de la moșul. Ok, eu am să fac, sper să faceți și voi, să vă placă. Pa, pa! Vă pup!